Andreea, prima dată am văzut în Cluj. Eram student acolo, iar el locuia acolo. Acum 4 ani aproape. La gară a fost prima noastră întâlnire. Atunci am pus ochii pe ea. Când ne-am văzut prima dată, am simțit ceva special și fluturaș în stomac. M-a cucerit prin modul ei de a fi. E o fire destul de romantică și sinceră. Naturală și simplă, delicată. Care mi-a dat încredere în mine și în noi încă de la început. Exact ce am căutat și ce am visat. Te-am simțit de la început că suntem făcuți unul pentru celălalt. Iar el m-a sărutat din prima. Așa a început povestea noastră. O amintire și o experiență frumoasă împreună cu noi. Ar trebui să vă povestesc toată relația mea cu Andreea pentru o amintire sau o experiență frumoasă. Pentru că toată viața mea alături de ea a fost o experiență și o amintire frumoasă de nedescris. Mi-a făcut o vacanță surpriză la Paris. Nu știam de ce insist așa de mult să mergem. Și acolo a fost momentul în care m-a cerut. Calitățile care o definesc pe Andreea? Calitățile lui Răzvan are foarte multe. Ar fi tandrețea, naturalețea, inteligența, sinceritatea, frumusețea, atenția la detalii. E foarte iubitor, e sincer, e devotat. Cea mai frumoasă femeie din lume. La Răzvan iubesc tot. Pur și simplu, când mă uit la ea, dau seama că n-aș putea iubi pe altcineva. Și ce avem noi e ceva special. A fost foarte intens totul de la început. În numele tatălui, are niște calități pe care eu mi le-am dorit la un bărbat. Și pot să spun că e bărbatul perfect pentru mine. Lucrul care îl apreciez cel mai mult și de care sunt mândră la el e ambiția lui, perseverența lui și că este un luptător. El nu se lasă niciodată bătut și e foarte curajos. De dragoste pentru Andreea. Mă bucur foarte mult că l-am întâlnit. E cel mai bun lucru care mi s-a întâmplat. Stai, faci un pic de pauză. Stai, liniște, sigur. O să fiu lângă el, o să-l susțin și o să-l sprijin toată viața mea și cum pot eu mai bine. Îl iubesc foarte mult. Cred că dacă ar fi să o aleg de 100 de ori, aș alege de 101. Băi, e solicitant.